Bine v-am găsit la Un Minut cu Teo, în atelierul de gătit. Astăzi vorbim despre lămâie. Lămâia este preferata mea pentru că o folosesc la foarte multe preparate. Aș putea să spun că aproape în toate preparatele, de aceea și logo-ul meu este tot o lămâie. Primul lucru unde folosesc lămâia, la dulciuri. Este foarte importantă pentru că dulciurile raw vegan mai ales sunt din foarte multe nuci și foarte multe fructe uscate care sunt foarte dulci, nucile sunt grele și atunci ca să îi dăm o senzație de fresh desertului avem nevoie de lămâie. În crema de la dulciuri, din nou, avem foarte mult caju, ca să nu se simtă foarte tare, de fapt deloc să nu se simtă caju, punem lămâie. În supele, de exemplu în supa de linte, care este din nou, are multă linte, este grea, ca să-i dea o senzație de fresh, punem lămâie. Dacă într-un desert avem vanilie și nu se simte suficient vanilia, nu adăugăm mai multă vanilie, adăugăm lămâie, pentru că lămâia întărește orice aromă. Dacă avem într-un pateu busuioc și nu prea simți gustul de busuioc, nu trebuie să pui mai mult busuioc, trebuie să pui lămâie și vei simți și lămâia și busuiocul. În alte moduri în care poate fi folosită lămâia, le veți găsi în cursurile mele de gătit. Atât pentru astăzi. Pentru mai multe idei, vă aștept pe pagina mea de Facebook, Atelierul de Gătit cu Teo.